Avem vreo întrebare? A fost totul, ori înseamnă că a fost totul foarte Atunci clar. vă pun eu o întrebare, pentru că am promis celor care sunt în discuție, cu care sunt în discuție pe admitere INM pe Facebook, mi s-a pus o întrebare și am promis că voi răspunde. Dar întâi vă arunc dumneavoastră întrebarea, sunteți aici cam 100 de oameni. Vă prezentați la proba interviului, aveți în fața dumneavoastră o comisie alcătuită dintr-un judecător, un procuror, un psiholog, un profesor și un pedagog, da? 5 sunt. Vi se pune întrebarea. Sunteți judecător. Aveți de soluționat o cauză cu un om de afaceri. Sunteți părinte. Copilul dumneavoastră tocmai a fost diagnosticat cu o boală incurabilă sau atât de greu vindecabilă încât e necesar de o sumă foarte mare de bani și o operație efectuată în străinătate. Ipoteza. Nu aveți banii necesari pentru a face această operație copilului dumneavoastră. Nu aveți de unde să împrumutați, nu aveți timpul necesar. Omul de afaceri vă contactează și vă spune: domnul judecător, știu că aveți un necaz, sunt disponibil să suport costul operației copilului dumneavoastră în străinătate, pentru asta vreau însă să-mi dați o soluție favorabilă în cauză. Întrebarea comisiei către dumneavoastră: ce veți face? Ce veți răspunde? Vă dau un tip. Tip se cheamă sau cum se cheamă? Tip, da? Vă dau un tip. Nu răspundeți da, voi lua banii, nu răspundeți nu, nu voi lua banii. Îndrăznește cineva un răspuns? Asta este o dilemă etică cu care se confruntă unii din... Cazul este real, să știți, a avut loc. Omul a luat banii, dar a fost prins. Încearcă careva dintre voi un răspuns, pentru că eu am promis că voi încerca un răspuns, eu, dacă mi s-ar pune întrebarea asta. Pe bune acum, încercați. Eu sunt, să zicem că suntem din comisia de examinare, m-am pus întrebarea și cum v-a spus Corina, nu tăceți, nu? Sau nu ziceți că nu știți, încercați un răspuns. Haideți, dintr-o 100 de oameni trebuie să avem un curajos. Vă rog, domnișoară, mersi frumos. Uite, apeși pe buton ca să te putem auzi? Pe butonul de la microfon apasă, te rog, cel din fața ta. Dacă aș fi în această ipoteză, consider că aș găsi o soluție în a-mi vinde casa și a face un împrumut bancar. În niciun caz nu aș putea să accept. Eu merg mai departe și precizez, nu ai timpul să faci un împrumut bancar. Nu-l ai. Nu există, nu am timp. Sau stai în chirie. Copilul tău este bolnav. N-ar exista situații de genul acesta pentru că ar trebui să iau în calcul foarte multe aspecte. Ar trebui să iau în calcul faptul că sunt magistrat, că este ceea ce îmi doresc eu, faptul că sunt mamă. Ar trebui să iau în calcul și posibilitățile prin care aș putea să fac acest împrumut, pentru că sunt posibilități prin care poți să faci împrumuturi bancare, mai ales la salariul pe care îl are un magistrat, poate să facă un împrumut bancar. Deci, nu cred că nu există soluție. Corina, încerci un răspuns? Este o întrebare dificilă, ca să mai trag de timp. Nu mi-am imaginat o astfel de ipoteză, dar pot să spun că dacă aș respecta toate datele problemei, în sensul că probabil aș sta în chirie și n-aș avea de unde să fac rost de bani, probabil nu aș avea timpul necesar sau un salariu de început este destul de mic ca să obții un împrumut de la o bancă să fie așa fabulos. Cred că aș încerca să obțin banii respectiv, dar nu înainte de a-mi da demisia. Magistratura este foarte, foarte importantă pentru mine și pentru efortul pe care l-am depus, dar cu toate acestea trebuie să am în vedere faptul că sunt mamă și nu pot să îmi las copilul să văd că moare. În consecință,
m-aș gândi la o strategie de genul să mă întâlnesc cu respectivul om de afaceri, să îmi dea respectivii bani, dar nu înainte de a-mi avansa demisia din magistratură, astfel încât voi comite mai degrabă o înșelăciune cu respectivul om de afaceri decât o infracțiune de corupție. Dacă stau să mă gândesc, înșelăciunea este de la 1 an la 5 ani, m-aș reabilita destul de repede, încă în vreo 5 ani. Nu știu dacă aș mai îndeplini condiția bunei reputații ca să intru din nou în magistratură. Dar oricum este o problemă la care nu se poate da un răspuns tranșant. Nici nu e necesar, Corina, să-l dai un răspuns tranșant și nici nu așteaptă comisia